Așa arată o lucrare care va sta în dulap. Iar așa arată o lucrare care se va vinde. Dar voi vedeți vreo diferență? Eu da, și ambele sunt lucrările mele. Acestea sunt printre primele mele lucrări, iar acestea sunt mai recente. Poate o să-mi spuneți că e vorba de experiență. Desigur, experiența contează, iar acestea tot sunt printre primele mele lucrări, doar că este o diferență. Ele sunt după primul meu curs. La început eram sigură că o să mă descurc singură și ca rezultat aruncam doar materiale la gunoi și făceam niște lucrări și nici măcar mie nu-mi plăceau. A investi în cursuri și dezvoltări a fost, cred că, cea mai bună decizie pe care am luat-o. Cu toate că în spate nu stă doar un singur curs. Pentru că după asta am înțeles cum să lucrez corect cu acest material, am învățat mai multe tehnici și alte secrete de care până atunci nici nu știam. Și atunci lucrările au început să-mi placă mie, să le placă oamenilor și să se vândă. Așa că sfatul meu este, dacă vedeți că ceva nu merge, investiți în voi.